Dacă îmi pun proteze de șold, o să mai pot merge normal? Este o întrebare frecventă pe care o primim în ortopedie. Și adevărul este că mulți pacienți ajung la operație după ani întregi de durere. Încep să evite mersul, șchiopătează, nu mai dorm bine noaptea și nu mai pot să-și pună șosetele sau să urce scările fără durere. Iar în cel mai multe cazuri, problema este coxartroză avansată, adică distrugerea articulației șoldului. Practic, cartilajul articular, care în mod normal permite mișcarea fină, dispare treptat până se ajunge la frecare os pe os. Imaginează-ți două bucăți de metale fără lubrifiere. Exact așa apare durerea în coxartroză. Ce facem concret în intervenția chirurgicală de protezare a șoldului? Îndepărtăm suprafețele articulare distruse și le înlocuim cu componente artificiale, special create din diferite materiale, menite să refacă mișcarea și să elimine frecarea dureroasă. Practic, înlocuim o articulație uzată cu una nouă. Și nu, proteza nu este doar pentru persoanele foarte în vârstă. Vedem din ce în ce mai mulți pacienți activi, chiar relativ tineri, cu coxartroză avansată, cu necroză de cap femural, displazii de șold sau sechele post-traumatice, așa numită artroză post-traumatică. Una din întrebările pacienților: o să depind de cineva după operație? Scopul principal este să redăm independența pacientului. Bineînțeles, recuperarea este esențială. Primele săptămâni contează enorm pentru mers, mobilitate și recâștigarea musculaturii locale. Dar majoritatea pacienților observă ceva foarte important și foarte devreme, și anume că durerea artrozică pe care o aveau de ani de zile dispare. Și încă un lucru important, mulți pacienți amână intervenția chirurgicală de frică, dar durerea cronică schimbă tot, și anume postura, mersul, somnul sau chiar și starea psihică. O proteză de șold bine indicată nu înseamnă doar o operație, poate însemna o revenire la o viață normală. Dacă ai durere la nivelul șoldului, te aștept pentru o consultație și a stabili împreună un plan terapeutic corespunzător.